Eclere bune ca la cafetărie. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi o să vă arăt o rețetă de eclere excelente, pas cu pas cum să faceți aluatul show și cum să faceți crema de vanilie și ciocolata. Pas cu pas le vedeți la seria acasă și o să vă iasă la fel de bune ca la cafetărie. Urmăriți-mă cu atenție, prietenii mei gurmanzi. Astăzi iar o să învățați ceva. Toate ingredientele pregătite pentru aluatul show. Haideți să vedeți ce folosim. Prima dată, unt. Un pachet de unt, 250 de grame cu o grăsime de minim 82%. 82% este ok. 300 de ml de lapte, trebuie să fie lapte gras, avem nevoie de grăsimi la acest aluat. 200 de ml de apă, 250 de grame de făină. O făină nu ne trebuie făină puternică cu multe proteine ca la cozonac, o făină dintre 9 și 10% proteine. Și eu am pregătit aici 4 ouă, 4-5 ouă, o să le bat imediat. Dar haideți să începem. Prima oară dau drumul la foc, așa, și adăugăm apa, laptele. Am uitat să vă spun, aici am o lingură, cât luăm într-o lingură de zahăr, puțin zahăr, sunt 8 grame de zahăr aproximativ și adăugăm așa o linguriță de sare. Așa, Sebastiane, ca să nu le uităm. Și acum adăugăm untul aici și le lăsăm încet, încet, la foc mic, la început la foc mic, până începe să se topească untul. Ceva important vreau să vă spun, nu lăsați focul mare, când începe să fiarbă să nu mai rămâne bucăți de unt, deoarece ne rămân în aluat și o să dea o consistență urâtă a aluatului. Lăsăm untul încet la foc mic. Între timp eu bat ouăle, așa, le batem. Am folosit 4 ouă, dacă mai este nevoie, mai adăugăm. O să vă arăt cam cum trebuie să scoatem noi acest aluat. Acum când laptele a început să fiarbă, ați văzut, s-a topit foarte bine untul, îl dăm jos de la foc și îi adăugăm făina. Așa. Îl amestec așa cu această spatulă, cu paleta, astfel nu introducem mult aer. Această cocă nu are nevoie de mult aer, nu iubește aerul, eclerul. Vedeți ce textură are aluatul? Este lucios, este mare, cât de cât gros. Și un truc mic care vi-l spun, cum spuneau bătrânii pe vremuri, când știm când este gata, când pe fundul la oală se face o poșghiță mică, în cazul meu nu s-a făcut, că nu o să-l mai pun la foc, eu cred că este de ajuns. Eu cred că este de ajuns de tare, așa. Vedeți? Îl dăm aici și dacă îl faceți așa, bilă, să faci o bilă, el este de ajuns de tare. Acum ce o să fac? Eu o să las să răcească la aproximativ 50 de grade, să fie sub 65 de grade, că deoarece dacă punem ouăle când este cald, ouăle încep să coaguleze și noi nu avem nevoie de ouă coagulate. Îl lăsăm puțin să răcească și imediat o să incorporăm ouăle câte puțin. Eu o să mă folosesc de robotul de bucătărie și o să-mi pun lăpețica, ca să nu introducem aer înăuntru în aluat. Haideți! Am lăsat aluatul nostru să răcească, cum am spus, sub 50 de grade și acum îl punem aici în robotul de bucătărie. Astfel lucrăm mult mai bine. Și acum, cum am spus, cu această lăpețică, incorporăm ouăle câte puțin. Haideți să vedeți cum am scos eu de tare această compoziție. Vedeți? Nici prea tare, nici prea moale. Să putem să o formăm. Așa ceva trebuie să fie. Ce facem noi acum? Deci aici 4-5 ouă, cred că mai mergea puțin ou. Eu am luat o tavă, am pus puțină cocă pe dedesubt, astfel să nu se desprindă. Și acum punem aluatul nostru într-un poș, vedeți, cu o gaură așa, și începem să formăm eclerurile. De lungime la 12 cm aproximativ și acum cu degetul luăm și le aranjăm puțin aici unde le-am făcut acest moț ca să le dăm o parte cât mai estetică. Vedeți? Așa. Avem eclerele pregătite, le introducem în cuptorul preîncălzit, 170 de grame, fără aer, prietenii mei gurmanți, fără ventilator. Am introdus la jumătatea cuptorului la 165-170 de grade și le lăsăm la temperatură mică 45-50 de minute. Pam! Gata! În cazul meu am ținut 45-50 de minute, da? Trebuie să vă cunoașteți cuptorul. Ia auziți. Vedeți? Și pe jos au făcut și pe sus. Uitați așa. Acum, bag și cealaltă tavă și trecem să pregătim cremele. Am scos și a doua tavă din cuptor. Înainte să trec cu crema de vanilie, vreau să vă arăt. Așa. Depinde de cuptorul vostru. Voi înainte le apăsați. Ele trebuie să fie tari, că dacă sunt foarte moi când le scoateți din cuptor, se pot lăsa. Vedeți? Am făcut una și mică. Încă ceva. Nu vă uitați la timp ce v-am spus eu, la 165 de grade, până vedeți că ia această culoare pe deasupra, așa frumos, le vedeți că sunt tari, totul ok. Acum le dăm la o parte și trecem să pregătim crema de vanilie. Începem cu crema de vanilie. La mine în canal, la seria acasă în YouTube, găsiți cremă de vanilie Sebi, puteți să o căutați și o găsiți. Dar eu astăzi o să vă fac
o cremă de vanilie simplă, puțin diferită de ce am prezentat acolo. Și vă prezint pe scurt ingredientele. 400 ml de lapte, 100 de grame de frișcă lichidă, 3 gălbenușuri de ou, 40 de grame de amidon și am pus zahăr pudră. Aici am 90 de grame. Vanilie sau esență de vanilie. Eu folosesc această păstaie. Mi-a rămas de la rețeta, dacă ați văzut, lapte de pasăre. Am făcut-o zilele trecute. Și acum o tăiem. Așa. O tăiem și imediat o să-i scoatem bine. Haideți să începem. Dăm drumul la foc. Adăugăm laptele. Frișca lichidă. Și zahărul pudră. Dacă nu aveți zahăr pudră, zahăr normal. Eu l-am pus așa, ca să ne iasă cremița noastră mai fină. Și trecem, le amestecăm. Bun. Las puțin aici. Și acum eu o să-i pun vanilia. O să scoatem așa. Și o să-i scoatem biluțele astea de vanilie dinăuntru. Toate biluțele astea așa. Și o să le pun. Uitați, aici trebuia să fi lăsat puțină frișcă lichidă, dar nicio problemă. Mi-au din lapte, așa, înainte să încălzească, mi-au aici aproximativ 50 de ml de lapte. Și acum ce facem? Peste gălbenușuri aici, așa. Bun. Adăugăm amidonul. Am pus 3 gălbenușuri, sunt aproximativ 50-55 de grame de gălbenuși. Ca să știți exact cei care vreți. O din față, le amestecăm bine așa și adăugăm și aici frișca noastră. Vă lăsați puțină frișcă, eu am uitat să o las și le amestecăm. Facem aici o cremiță. Vedeți, laptele a început să fiarbă. Acum îl dăm jos de la foc. Perfect. Și ce facem? Luăm lapte și aducem această compoziție la temperatura laptelui. Punem puțin lapte cald aici peste ouă și le amestecăm. Așa. Așa, Sebastiane. Mai punem puțin. Perfect. Le amestec. Și acum când am adus ouăle la temperatura laptelui, începem să le punem peste. Și amestecăm. Am pus iar la foc mic și așteptăm să se înceapă să îngroașe. O dăm jos de la foc. Gata. O lăsăm așa. Iar acum când se răcește să îngroașe. Ce facem? Film de bucătărie pe deasupra și pe balcon afară și o lăsăm să răcească. Și trecem la ultimul pas, glazura de ciocolată de deasupra și astăzi o să prezint ceva foarte simplu. Nu intrăm în lucruri profesionale. Luăm 150 de ml de frișcă lichidă și o punem aici la foc. Și aici avem ciocolată. 200 de grame de ciocolată. Să vedeți cât de simplu le pregătim. Și trecem să umplem eclerurile, prietenii mei gurmanzi. Dacă sunteți noi pe canalul meu, abonați-vă la Sebi Acasă în YouTube, urmăriți-mă în TikTok, Instagram și Facebook, la Sebi Acasă, prietenii mei gurmanzi, și nu pierdeți nicio rețetică importantă. Când laptele a început să fiarbă, îl luăm și îl adăugăm peste ciocolată. Și acum le amestecăm. Și ciocolata începe să se topească. Între timp ce noi ne pregătim cealaltă cremă, ea începe să se răcească și montăm eclerurile. Avem două forme de a umple eclerurile. Una, fără să le tăiem, fiți atenți, îmi iau așa un dui și facem o găurică, 2, 3. 3 fac. Îmi iau un poș mic și pe aici le umplem. Vedeți? Ele se umple. Aici la sfârșit cu un cuțit, așa le ștergem. Odată umplut, îl luăm, îl punem în ciocolată. Și îl așezăm aici. Alta, dacă vreți să le tăiați, astfel vedem cum iese în video, așa. Eu ce vă recomand? Înainte să le umpleți cu crema de vanilie, prima oară puneți-le în glazura de ciocolată, așa. Așa. Opa. Și odată cu glazura de ciocolată, eu o să trebuiască să-mi schimb duiul, le umplem. Și ori le faceți așa, tăiate, ori așa. Prietenii mei gurmanzi, termin să umplu câteva cu cremă de vanilie, deoarece acestea se pot umple și o să le fac cu cremă de cheesecake, cu cremă de lămâie, cu multe alte creme. Eu vă arăt doar tradiționalele. Haideți, continui să termin încă 3-4 și trec la momentul cel mai așteptat. Gata, aici le-am umplut. Haideți să vă spun cantitățile. Mie mi-au ieșit 30-32 de eclere la 10-12 cm lungime. Cu crema de vanilie am umplut 16, deci la jumătate. Dacă vreți să 16-20. Dacă vreți să faceți, să le umpleți toate cu cremă de vanilie, dublați cantitățile. Dacă nu, eu pe celelalte o să le umplu cu frișcă și cu ciocolată pe deasupra, că ciocolata mai rămas. Prietenii mei gurmanzi, cu astea spuse, mi-e plouă în gură, am mâncat 3 până acum, nu mai trec la momentul cel mai așteptat, că nu mai vreau să mănânc atâta zahăr. Nu uitați unde v-ați aflat, sunteți iubiți și ne vedem într-un nou video. Probați cu încredere această rețetică de eclere.
să vedem cum arată înăuntru. Uitați, prieteni, cam așa arată eclerașul nostru. Probați rețeta cum